Dragi copii și părinți și bunici, sunt George Sălceanu de la site-ul grădinițebucurești.ro, sursa informațiilor utile pentru părinți despre copii. Aici vă dăm cele mai importante știri și noutăți din lumea copiilor. Aici postul de radio și TV și internet pentru copii și părinți, grădinițebucurești.ro. Avem și noi rubrică de Breaking News, grădinițebucurești.ro. Azi, 2 octombrie 2025. Începem cu domeniul tabere pentru copii. Recomandarea noastră grădinițebucurești.ro este Himalaya Travel. Cu mulți ani de experiență, ei oferă cele mai sigure, dar și distractive tabere de schi pentru copii în Poiana Brașov. Aventuri de neuitat pe pârtie. Intrați pe site-ul lor himalayatravel.ro, au și prezență pe Facebook /tabere Himalaya Travel. Ieșiri cu copiii în București, de vizitat Reptiland București. Căutați o activitate educativă, dar și distractivă pentru copii. De altfel, și programul Săptămâna Verde sau Școala Altfel la grede și școală, la Reptiland copiii vor avea ocazia să exploreze universul fascinant al reptilelor, așa, și a altor viețuitoare exotice, într-un mediu sigur și prietenos. La Reptiland te bucuri de adevărate ecosisteme în miniatură, cu zeci de specii de plante exotice vii și reptile vii, ce trăiesc în terarii și vivarii automatizate de mari dimensiuni care reproduc habitatul lor natural. Intrați pe reptiland.ro. Breaking news! Artă pentru copii. Nu săriți arta. Artă pentru copii. Ateliere de pictură pentru copii în acest weekend pe 4 și 5 octombrie la Art Safari. Aici copiii dumneavoastră au șansa să se împrietenească cu arta într-un mod distractiv alături de prietenii de la Profi Art. Iată programul primelor ateliere de creație din luna octombrie. Atelier de colaj, mergem în safari de Ziua Mondială a Animalelor. Atelier de pictură, camera mea cu flori, pictăm ca Teodor Paladi. Atelier de pictură și colaj dedicat Halloween. Intrați pe site-ul lor artsafari.ro. Have fun, o zi bună să aveți, Doamne ajută! Ce mă bucur că avem și noi Breaking News, grădinițebucurești.ro.